Bună, vă spun câteva cuvinte despre experiența mea cu Evare Connect, că am văzut acolo în descrierea de pe WhatsApp că nu am mult timp la dispoziție. Deci, dacă sunteți asistenți medicali și nu aveți un loc de muncă bine plătit sau nu vă convine cum e în România, apelați la firma Evare Connect, care vă ajută din toate punctele de vedere. Este o firmă nemțească, bazată pe siguranță, bazată pe încredere, bazată pe sinceritate, bazată pe N oportunități care le are să vi le ofere. Deci, firma Evare Connect din departamentul din Cluj, unde am făcut eu, este o firmă foarte serioasă care vă pune la dispoziție bani, vă pune la dispoziție cursuri de învățare a limbii germane împreună cu niște profesori tineri, împreună cu o echipă tânără care vă va încuraja din multe puncte de vedere. Deci, aveți încredere în voi și dacă nu aveți un loc de muncă, un job bine plătit, sunteți asistenți medicali, apelați la Evare Connect pentru că ei sunt niște oameni super de treabă. Multă baftă și nu uitați, Evare Connect